Salutare mă fraților și bine v-am găsit la un nou episod din Euro Truck Simulator 2. Suntem la volanul unui tir Iveco Y, în fine, cum s-o chema el. Avem o cursă scurtuță, nu e foarte lungă, de 100 și ceva de kilometri. Și m-am gândit să o filmez, ca să mai am clipuri să vă postez așa. Nu e cel mai frumos tir, dar nici urățel nu e. Adică na. Nu stă chiar foarte prins de drum. Mai zboară câteodată. Trebuie să fii atent, că face și balans foarte mare. Așa. Ne încadrăm aici frumos pe autostradă. Asta, stai că trebuie să țin banda asta. Îmi place așa designul la interior, adică voi cred că ați mai văzut, adică sigur ați mai văzut un clip din tirul ăsta. Doar că ăsta e modelul ultimul de la Iveco. Sunt mai multe tiruri de la Iveco care au interiorul aproximativ la fel ca ăsta. Volanul e drăguțel așa, că are piele perforată. Bordul arată bine, ce pot să zic. La ăsta se pare că avem motorină, deci nu mai suntem ca la Renault. Asta e bine. O să vi-l arăt și pe din afară, din exterior, când ajungem la finalul cursei, pentru că nu va dura mult. Și acum deocamdată conducem cât de bine pot. Încerc să conduc cât de bine pot. Eu nu vreau să mai tai benzele și să mai așa, decât în situații extreme, când trebuie să depășesc neapărat sau se întâmplă ceva anume. Chiar e drăguț tirul ăsta, îmi place. Nici o viteză foarte extra mare nu prins cu el, ca să zici că nu te poți ține de el. Că se duce cam tot așa, cam ca Renault e și ăsta. Nu-i mai performant decât Renault, dar măcar na. Arată oricum mai binișor ca Renault, și la interior și la exterior. Dar puterea și viteza care o ia e cam aceeași ca la Renault. Hop, după cum vedeți, face foarte mare balans. De asta zic că trebuie să fim atenți. Îmi place că nu trebuie să mai schimbe vitezele, să se mai audă zgomotul ăla de schimbător. Schimbă el singur, eu doar mă țin de volan și calc pedala de accelerație, că e și mai simplu, e și făinicel. Ați văzut cum au făcut balans? Hai, du-te ca să pot intra în bandă, du-te! Au, toți Mercedes-ul lui măta. N-am vrut să frânez pentru că pierdeam din viteză prea mult și n-avea sens. Oricum aveam loc unde să mai merg înainte, pe refugiul ăla. Dar am zis că poate accelerează și mortalogul ăsta să meargă mai repede, ca să nu fiu nevoit să-l împing. Un drum frumușel așa. Nu prea-s peisaje. Uite-l mă. Uite-l mă, mâncați-aș pula ta. Cum schimbă banda. Uite-l. Noroc că nu luai damage deloc. Nici la remorcă, nici la tir. Cum schimbă banda el, omul. Băga mi-aș ceva în capul lor de proști. Că așa am făcut și în episodul trecut cu Renault, un prost cu tirul, tot așa se băgă.
Schimbă banda de aiurea. Ce ciudă am eu pe asta. Aici luăm piciorul de pe accelerație. Urmează câteva curbe. Nu sunt foarte grele, dar trebuie să fiu atent, că ați văzut cum zboară. Cum își ia zborul de pe drum. Face balans mare și asta e nasol. Mai luăm și aici piciorul pe accelerație. Mai accelerăm de la jumătatea curbei. Mai accelerăm. Aici lăsăm iară să curgă ușor. De aici accelerăm. Uite așa. Ca să fie ce trebuie. Am ajuns chiar repede. Dacă vă plac clipuri din astea așa scurte, mamă. Îl văzui pe ăsta că vine, dar am zis că poate am timp să-l depășesc, că ăsta nu s-a oprit deloc. Noroc că n-am intrat frontal în el. Acum am ocazia să vă arăt tirul pe exterior. Așa arată. Da, ziceam că dacă vă plac clipuri din astea așa scurte, cam de asta o să fac. Pentru că la lungi sigur nu vă uitați. Îi dau așa cu 60 ceva la sută la tir, că și așa nu mai are niciun sens să sun, că orașul e aici aproape și n-ar avea sens să mai sun la ăștia, să vină să mă tracteze. Dăm așa cu 60%. Controle în bord activate. Da. Puteam să termin cursa cu 0% la tir și la remorcă, dar na, dacă eu fusă încăpățânat să depășesc ca... Na, dacă n-am răbdare deloc. Oricum, totul e bine când se termină cu bine, nu? Auzi-l cum face, scrrrr. Ușurel, nebunule, nu mai avem mult. Ia uzi-l. Cum schimbă vitezele. Aole, ia uzi-l. Aici tragem în stânga ușurel așa. Hai că e bine totuși, las, e ok. Dacă nu mi-a dat, nu mi-a apărut încă notificare cu defecțiuni la motor sau engine malfunction, multifunction, cum s-o zice, e bine. Însă nu prea e bine că am lovit tirul. Da, Fenic, asta nu e o problemă. Ia uite-l, defecțiuni motor. Vizitați un service cât mai curând. Hai mă, uite controlele activate acolo. Hai că merge, ia uite-l cum face. Scrrrr. Ce eu cred că am mai mult 60%, ești nebun? Ce ai că nici nu mai parchez, îmi bat picioarele. Durează prea mult, că ăsta îmi dă engine malfunction. Fraților, cam ăsta a fost episodul de Eurotrack de azi, cu tirul de la Iveco. Dacă vă place să mai fac episoade așa scurte sau mai lungi, îmi spuneți în comentarii cum vreți, scurte sau lungi. Și noi ne revedem data viitoare la un nou episod. Eu am fost Gelucu și v-am pupat. Pa!